Salutare! În acest clip voi vorbi despre actele pe care trebuie să le primești atunci când vrei să cumperi o mașină second-hand din Germania și vrei să o aduci în țară pe roți sau cu platformă auto. Așadar, după ce ai bătut palma cu proprietarul mașinii, iar aici vorbim atunci când cumperi o mașină de la o persoană privată, trebuie să-ți dea talonul sau brieful mic și cartea de identitate a mașinii, adică brieful mare. Acestea sunt două documente verzi cu datele mașinii pe care tocmai ai cumpărat-o. Și foarte important, contractul de vânzare-cumpărare sau Kaufvertrag, completat și semnat de ambele persoane, și de vânzător și de cumpărător. Atenție, dacă vrei să pleci cu mașina pe roți în țară, atunci va trebui să te asiguri dinainte că mașina pe care vrei să o cumpere are TUV-ul sau inspecția tehnică valabilă, pentru că altfel nu poți obține numerele de export sau numerele de țol. Cum faci asta? Ei bine, poți verifica dinainte dacă ITP-ul este valabil după literele HU. HU însemnând Hauptuntersuchung, adică inspecția tehnică periodică sau ITP-ul, trecute în descrierea anunțului. Vedeți și aici, în anunțul de pe eBay Kleinanzeigen, HU bis, până în martie 2023 e valabil ITP-ul. Proprietarul anunță și în descrierea anunțului, spune că TUV mai este valabil aproape un an. Și haideți să intrăm și pe un anunț unde nu este TUV valabil, tot de pe eBay Kleinanzeigen. Nu vedem nimic trecut cu HU. În descrierea anunțului scrie că mașina nu are TUV făcut și nici nu este și mașina este radiată. Și că mașina este radiată. Dacă intră pe mobile.de, aici dacă dați în limba română, e mai simplu, o să vă arate direct tradus HU în ITP, o să vedeți mai jos în descriere, mai simplu, vedeți? ITP-ul este valabil până în decembrie 2023, destul de simplu. Dar dacă dăm în germană, dacă dăm în limba germană, o să vedeți că e la fel ca pe eBay Kleinanzeigen. Tot așa căutăm un anunț. Vedeți? TUV-ul este valabil până în 2024. Până în luna a 8-a 2024. Și haideți să căutăm și un anunț care nu are TUV valabil sau ITP-ul valabil, tot de pe mobile.de. Haideți să luăm acest Golf 4 cabrio. Nu apare nimic despre ITP, dar în schimb scrie la descrierea anunțului, că se vinde fără ITP valabil. Vedeți? Vinde acest Golf fără TUV, fără ITP valabil. Bun, apoi să zicem că ai semnat contract de vânzare-cumpărare, ai primit actele mașinii, iar următorul pas este să te duci la un centru sau birou de înmatriculări care se numește Zulassungsstelle, care trebuie să fie în zonă. Aici va trebui să vii cu mașina pe care ai cumpărat-o, având plăcuțele de matriculare de Germania pe ea și cu actele mașinii împreună cu vânzătorul mașinii. Vânzătorul, dacă nu a radiat mașina, acesta trebuie să o radieze, ca apoi tu să iei numerele de țol. Aici va trebui să prezinți următoarele acte: contractul de vânzare-cumpărare, pașaportul sau cartea de identitate, adică buletinul, permisul de conducere, brieful mic și brieful mare și dovada că mașina are ITP-ul valabil. Tot aici va trebui să plătești o taxă care e cuprinsă între 50 și 100 de euro în funcție de regiunea unde te afli. Cu documentul primit de la acest birou va trebui să te duci la Autoschilder, e un centru de unde se eliberează plăcuțele de matriculare roșii sau numerele de țol. Acesta se află tot în zonă, iar pentru plăcuțe va trebui să plătești o sumă cuprinsă între 150 și 200 de euro. Pe lângă plăcuțele de matriculare vei primi și o carte verde, adică o asigurare pe perioada valabilității numerelor de înmatriculare. Apoi, cu plăcuțele și cu cartea verde, te întorci la centrul de înmatriculări, unde vei primi un abțipil rotund sau o bulină care va fi lipit pe plăcuțele roșii.
Vezi că aici ți se va verifica și seria de șasiu sau vinul mașinii de către cineva de la înmatriculare. E bine să știi dinainte unde ești ștanțată seria de șasiu pe caroserie, ca să nu pierzi timpul să o cauți atunci când angajatul de la înmatriculare e lângă tine. Vezi să nu cumperi numere temporare care au culoarea galbenă. Acestea sunt mai ieftine decât numerele de țol, dar nu ai ce face cu ele. Ele sunt valabile pe termen scurt, adică doar 5 zile și pot fi folosite doar în Germania. Și asta e tot. Acum ești pregătit să pleci la drum cu mașina pe roți. Dar dacă vrei să cumperi mașina de la un dealer auto, aici lucrurile sunt mai simple. În schimbul unei sume modice, hai să zicem 50-70 de euro, dealerul se poate ocupa personal să-ți ia numerele de țol și tu să nu-ți mai bați capul. Iar dacă vrei să o iei pe platforma auto, lucrurile sunt și mai simple. Nu mai e nevoie ca mașina să aibă ITP-ul sau TUF-ul valabil și nici numerele de țol. Trebuie doar ca mașina să fie radiată, să faci contractul de vânzare-cumpărare și să iei cele două briefuri, cel mic și cel mare, cu tine. Și asta e tot. În cazul în care mașina nu a fost radiată, atunci plăcuțele de matriculare de Germania rămân la proprietarul neamț împreună cu brieful mic și brieful mare și după ce vânzătorul mașinii se duce la centru de matriculare și radiază mașina, acesta este obligat să-ți trimită actele mașinii prin poștă sau curier la tine acasă. Vezi și celelalte episoade de pe canalul Car Guru dacă vrei să afli mai multe despre mașini second-hand din Germania. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like și să te abonezi la canalul de YouTube Car Guru.